Hai, monkey! Hai, da! Hai, futu-te în gură mort! Bun, monkey, bun! Tu insistă. Nu țigarea. Ha? Nu țigara. Ce dracu de prost. O ștergi asta. Pula tine. O, prostule, ho! Mergeți-o dați la găleată să vă vadă lumea. Hai că se gata bateria asta, nici girofarul, futu-te în gură. Butonul galben, prostule. Hai, du-te bă, pula, de asta te ducă. Hai. Încă tremur, mă bate vântul. Du-te. Stai, du-te în pula mea. Să dă o belița. Na, stă-ne aici. Hai, coațo! Hai, grasul! Te fiți buci! Te fiți buci! Te faci în buci! Te faci în buci! Priviți cum dezvirginăm un sac! Hai, dă-o, găleată! Pune-l în gură să-l putem prost spre apului! Așa se face la firma asta, la GNG! Avem aici cei mai harnici băieți din Gottlov, Doja și cu Harley. Am mai căutat o filmă de pe planetă, că nu le caută nici drac. Uitați cum se încarcă o vrăjitoare, 2 pași, 3 mistrăși, din plină, oaie.